Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou video pe Om2 România, oameni buni, și nu uitați să apăsați și butonul de like, să strângem câteva like-uri pe canalul ăsta, nu știu câte like-uri să cer pentru că suntem doar 150 de abonați ceva pe acolo. Însă ușor creștem, după cum vedeți am făcut aici fucking nebunie, băi oameni buni. Am făcut level 42, am aici, fiți atenți, deci mi-a donat un moderator de pe canalul Răzvan OPR numit Zoli un cont de 42 și mi-a să-mi iau itemele de acolo pentru că el nu mai joacă. Și am luat un tigru pe care l-am vândut undeva la 3 milioane și acest rib. Și coiful ăsta, să nu uit, și brățara asta. Deci cam atât de pe cel cont. Mulțumesc frumos Zoli pentru această donație, chiar m-a ajutat foarte mult. Bun, am fost la albaștri și mi-am cumpărat 11 medalii. Și acum mergem să facem noi misiunea. Dacă vă întrebați cu ce 20 ar vrea să fac, ce am înțeles, am primit misiunea, da? Dacă vă întrebați de ce stau cu sabie de argint în mână, ei bine, este că pur și simplu dau mai rapid, lovesc mai rapid și asta mă interesează. Bă, nu găsesc. N-ar fi trebuit să... Întrebare. N-ar fi trebuit să-mi arate aici? Eu sincer nu-mi dau seama. Nu-mi dau seama, dar arată genial acest caracter cu fucking dragonul pe el. Și pe lângă chestia asta ia să vedem ce meseria asta. Pe lângă chestia asta vreau să vând, am închis imediat pe meseria ăla, mai asta, că nu am bani de el. Pe lângă chestia asta am acest colier de vânzare și această brățare, dacă vă interesează. Ok, deci testul începuse, să înțeleg. Bun, pentru cei care jucați Om2 România și vreți să faceți un trade și vreți rib, ei bine, vreau să vă spun că eu dau aceste 3 riburi, deci aceste 3 riburi pe un fucking FMS, ăsta PVM cu monștri și fatală. Dacă aveți ceva de genul și o medie decentă, vă dau toate 3 riburile pe un singur FMS. Toate, să zicem, adunate, dacă am sta să le vând, s-ar duce undeva la 40 de milioane, cam pe acolo, zic eu. Cel puțin pe ribul ăsta mi s-au oferit azi 16 kk, dar eu am zis că nu, vreau să-l văd mai scump. Dar cred că cam ăsta ar fi prețul, nu știu, nu m-am documentat, să spun așa. Dar nu contează chestia asta acum. Acum contează să fac calul. Din câte am înțeles, odată la 4 ore pot să fac o misiune la cal, o misiune pentru level. Deci asta e super bine pentru că îmi voi lua armatul foarte repede și după voi bate și va fi totul decent. În legătură cu șamanca, în caz că vă întrebați, șamanca este și ea level 30. O să crească mult șamanca pe lângă acest cont pentru că o să rămân o perioadă 42. Pentru că vreau să cresc skill-urile puțin, să-mi iau iteme, bineînțeles, pentru că nu am iteme. Și acum mi-am dat seama că am viteză de mișcare pe iureș. O să bat cu sabia asta, nu stau să mă complic să schimb. Bun. Nu stau să bag nici aura. Bat și ăștia pentru că s-ar putea să se mai spawneze. Hai că bag aura în locul lor. Am băgat aura în fața lui și s-a speriat, uitați. A fugit, dar l-am învins. Bă, și ce era, mă, frate, melodia aia? Nu pot să știu. Nu pot să-mi dau seama ce melodie era, dar nu contează. Deci țin eu numărătoarea, da? Mai am 18 de omorât. Pentru că
Altfel nu prea văd cum aș putea să-mi dau seama, pentru că aparent nu am absolut nimic pe aici. Fuck. Principal... Nu-mi dau seama. Mai am 16? Da, cam 16, cam pe acolo. Bun. Voi puteți să mă lăsați pentru că n-am treabă cu voi. Aș mai avea 15 acum, bă. Ai vedea că n-am aici ceva, dar probabil o să-mi arată. Mai să opresc asta. Mai am 12% din el, mi-ocupă de ceva. Probabil o să-mi arate pe ecran când o să termin, nu știu, chiar nu știu ce să zic despre chestia asta, pentru că e prima oară când... Mă rog, nu e prima oară când fac o misiune la cal, dar în general știu că mi-au dat ceva înștiințare de aia. Dar aparent pe OM 2 România nu este așa, deci... Du-te-l pe Petrică, bă. Ce Petrică? Parcă vezi că își dă seama că îmi fac misiunea la cal și omoară toți arcașii de pe aici. N-am ținut numărătoarea undeva la 14, cred că mai am ceva pe acolo, zic eu. Bun. Am sfârșit. Să zicem că mai am vreo 12, oricum o să mai am 2-3 în plus pe lângă ăștia, pentru că vreau să fiu sigur. Adică da, să nu mă duc în map 1 și să... Adică map 2, adică în oraș de fapt. Și să văd că e vorba de timp pierdut. Bun, cred că și pe aici sunt arcași, nu? Ia hotel pe Petrică ce dropează aici, mă. Bun, mai am 10. De ce mereu pierd numărătoarea? Trebuie să fiu mai atent. 9. Și că sunt la numărătoarea invers aici. Probabil că se mișcă cam greu numărătoarea asta. Pe aici nimic, o. Cred că și pe aici, prin spate, sunt. Unde ți-un la nemăruți încă. Ce este? Am deschide. Da. Pe aici nu prea am nimic ce să vă arăgem, pentru că... Mă rog, am 9 milioane jumate în inventar, dacă vă interesează și vă pare și par vreun bogat, nu știu. Mă laud că am 9,5 KK. Hai să pun inventarul înapoi aici, uite, aici. Arca sălbatic, ce-ar fi să treacă alea? Mă rog, mai am undeva la 12 minute. Mă uit la obiect și îmi dau seama de timp, dar nu-mi dau seama de arca și asta e problema. Sunt fraier, puteam să-mi schimb foarte repede canalul acolo și să... Da. Și să-i omor acolo, dar... Ce să faci, bă, când ești fraier și nu îți dai seama, nu îți dai seama. Bun. Uite încă unul aici. Mai am undeva la 7 arcași, cred, adică din numărătoarea mea, cam așa ar fi. 7, 6, ceva de genul pe acolo. Da, perfect. Schimbăm canalul pe 2. Sper să nu se anuleze chestia asta. Din câte știu, acum 4 ani când făceam eu pe oficial misiunea la cal, nu se anula când schimbam CH-ul. Poate a apărut acum. Uite, au mai rămas 5, gata. Și aveam 30 de minute, nu 20, am înțeles. Perfect, uite, acum ne arată și nouă ca la băieți. Așa, dacă stăteam... Păi în 20 de minute pot să merg să-mi fac un dus, să și mănânc, să și dorm și mă trezesc și termin misiunea. Și cam asta ar fi misiunea, pentru că am aici 4 arcași frumoși pe care îi voi omorî, bineînțeles, nu-i voi lăsa așa.
dat. Așa, și ultimul arcaș. Ne pregătim, o bătălie intensă, nu? Fiți atenți aici, bătălie nebună. Ok. Oh. Tu fiind ultimul arcaș, te las să te bat cu vârtejul. Avem cal, practic, acum. Adică... Oh. Întoarce-te la grăjdar. Hai să mergem la grăjdar, să vedem dacă grăjdarul e mulțumit de rezultatele noastre, pentru că, aparent, n-a reușit misiunea la cal, mă rog, ar trebui să fie destul de slab să nu reușești o misiune la cal. Cel puțin acum, pentru că, nu știu, level 4, nu dai, faci misiune la cal. Bă, ce-i drept, e ok, având în vedere că eu pe oficial am avut un cont, deci aveam un cont de 70 ceva, 75 sau 76, nu știu exact. Aveam o bufă de vreo 40, 43 sau 44, nu știu exact. Dar de asta și mi-am băgat și o cont în V2 frumos, am făcut grupă prin șamancă. Nu, șamancă era 48, mă. 48. 48, 49, ceva pe acolo. Și hai să raportez astea. Se iau acum. Bun. Și mi-am luat, hai să vă explic și după închid. Și am făcut grupă prin șamancă cu Aru și Ninja, ăla de level mic pe care voiam să-l cresc. Bă, și l-am făcut în câteva zile cu inele de experiență cu tot, level 70 frumos. Și eu la level 70 mi-am făcut misiunea la cal. Deci e decent să-l fac și la 40, mai ales pe WOM 2 România. Am câteva ore pe cont, dar este decent, da? Bun. Cam atât am muncat acest videoclip. Am fost Opărâl și noi ne vedem cu mine data viitoare. Baftă lume, pa, pa! Sau.